baritonul de la Filarmonica din Cluj, pe care l-ai operat în stare de veche pe creier. Ștefan, prietenul meu, 29 de ani, iar eu 33 de ani. Dacă vrei să-l suni pe pacient. El nu știe, nu, că ești la podcast. Hello? Salutare, Ștefan, ce faci? Servus, uite, citesc. Tu? Te antrenezi? M-ai ascultat? Antrenez. Da, Uite, sport is live. Aia, sport is life. Tu faci sport cu creierul acum, da. Auzi, Ștefan, uite, eu sunt la podcast, la Fain și Simplu, la Mihai Morar. Pacientul și neurochirurgul, la 4 ani după operația pe creier deschis, în viu, cântă piesa pe care a cântat-o pacientul în timpul operației. Dumnezeu